Președintele Vladimir Putin a transmis președinției României că în cazul în care România nu va adera la NATO, fiți atenți, pe lângă armamentul foarte modern pe care urma să-l livreze României, doar ca să nu intrăm în NATO, da? De ce? Că ei nu vroiau în jurul Rusiei baze militare care să-i amenințe. Și o să vă spun eu niște lucruri. Așa, ca să-i livreze așa, ca să-i asigure securitatea, pe lângă restituirea teritoriilor ocupate de Ucraina, respectiv Bucovina de Nord și Bugea cu Basarabia istorică, Federația Rusă va restitui României întregul tezaur aflat la Moscova. Știați? Vă spune un istoric, Corvin Lupu.